Haide, dă-o. Să-i violăm pe ăștia. Warning, friendly nuke has been launched. Repeat, Bravo, bă. friendly airstrike incoming. Bravo, bă. M-aș pula nucleara ta, Alfa, că nu mai văd nimic pe mapă. It's empty. Enemy UAV spotted. Deployed chopper gunner hurting. Keep fighting. Enemy down! Tango down. Hai, lăsați băței asta din bază cu aia. Unde sunt? Ia uite, mă, m-a și bătut chiar. Dă-ți aia, l-a dat în spate. Enemy down. Bravo, bă. Mamă, cu aia ne-am bătut polarul de tot ăștia. Targets in sight. Enemy Am ținut B-ul cu sângile. in sight. Targets in sight. Nice work. Well done. 26 de kill-uri am avut, ești prost. S-a pus, băi. S-a pus, m-am uitat. Mamă. Mamă, ce scoruri aveam în casă. Oaie, 7, 8, ăia să-mi bată geama, n-au adunați, n-au văzut câte kill-uri am avut noi. Câte unul. Bun. Uite-te la prieteni înainte să dai start.